Comuna Bratca este situată în județul Bihor, la poalele munților Pădurea Craiului, pe Valea Crișului Repede. Valea Boiului, una dintre cele mai frumoase văi din munții Pădurea Craiului, îți oferă un peisaj pitoresc. Mergând pe un drum forestier și mai apoi pe o potecă marcată, veți ajunge în curând la cascada cu același nume, Cascada Boiului. Poposind pe Valea Brătcuței, veți descoperi o zonă plină de peșteri, izvoare și păduri de un verde crud. Pe lângă peisajele spectaculoase oferite de natură, puteți descoperi și monumente istorice cu valoare patrimonială, aici fiind reprezentative bisericile de lemn din Beznea și Valea Crișului, vechi de sute de ani. Pe platoul karstic Damiș, aflat tot pe raza comunei, se poate admira atât relieful karstic de suprafață, cât și o serie de specii de plante rare ca stânjenelul și orhidea.